Bună dimineața la toată lumea și bine ați venit la acest dejun cu conferință de presă, care de fapt marchează finalul aflării noastre în Chișinău. First, I will introduce myself and the organization that I represent. În primul rând mă prezint eu și organizația de unde vin. So my name is Privaţi, I'm the Executive Director of Human Rights Without Frontiers, a human rights NGO based in Brussels. Deci eu sunt Privaţi, reprezint o organizație internațională care se numește Drepturile Omului Fără Frontiere, Human Rights Without Frontiers, cu sediul în Bruxelles. Our organization has been existing for 25 years now, and we cover human rights around the world. Organizația există de 25 deja și acoperim domeniul care ține de drepturile omului oriunde pe glob. There are a number of issues that we cover in priority. It's freedom of religion or belief, also trafficking in women for the purpose of prostitution, ethnic and other sorts of minorities. Există câteva aspecte pe care noi le acoperim cu precădere, și anume totul ce ține de libertatea, de religie, libertatea confesiei, deci libertatea convingerilor, de asemenea traficul de persoane, în special traficul de femei cu scopuri de prostituare și altele. We cover quite a number of countries, as I said before, through a network of correspondents that we have mainly in Europe, Asia and Africa, that provide us with the news, information, analysis about human rights issues. Acoperim mai multe țări și o facem prin intermediul unei rețele de corespondență care acoperă cu precădere Europa, Asia, Africa și care ne prestează informație, fapte, deci orice ce ține de aspectele pe care noi le considerăm. And we use that sort of information for members of the European Parliament and the European institutions in Brussels, but also for the Council of Europe in Strasbourg and the OSCE in Vienna, Warsaw. Noi folosim această informație pentru a o transmite mai departe membrilor Parlamentului European, instituțiilor europene, dar de asemenea și pentru așa instituții cum ar fi Consiliul Europei de la Strasbourg, Comisia Europeană de la Bruxelles și altele. We organize fact-finding missions, we hold conferences, and we also publish reports. Noi organizăm misiuni care sunt menite să investigheze, să colecteze fapte, în afară de aceasta, deci scriem rapoarte pe tema informației pe care am colectat-o și organizăm conferințe de presă. The last report that we have just published, it was 2 weeks ago, it's our annual report about freedom of religion around the world that covers 20 countries and 15 religious minorities whose members have been put in prison last year. Ultimul nostru raport a fost publicat acum recent, doar 2 săptămâni în urmă, și conține informații privitor la libertate religioasă, acoperă 20 de țări, 15 confesiuni minoritare sau religii minoritare, a căror membri au fost puși deci au fost privați de libertate, puși în pușcărie pe diferite motive. So why are we here in Chisinau? Moldova has never been on our radar for jailing members of minority religions, but we were alerted some time ago about the arrest of 2 members of a small religious minority here in Moldova. Din ce motiv suntem astăzi aici? Din motiv că, de fapt, Moldova niciodată nu a fost în lista noastră de țări care ar fi încălcat sau ar fi privat de libertate pe motiv de religie, de credință, însă, ceva timp în urmă a ajuns la cunoștința noastră o informație despre 2 membri a unei religii minoritare care au fost privați de libertate. So we arrived on Wednesday last week, late afternoon, and we are leaving this afternoon as well. What did we discover about the origin of the sad situation that happened to take place here? Am sosit miercuri, după amiază, vom pleca astăzi, de asemenea, la 2:30 a zilei și acum vrem să vă aducem la cunoștință ce am aflat noi deocamdată privitor la această situație nefericită. So we met quite a number of people, and we visited several institutions here in the capital city of Moldova to have different opinions, different perspectives about the reasons and the situation of the 2 people that are in prison. Noi ne-am întâlnit cu mai multe persoane, am vizitat mai multe instituții cu scopul de a obține diferite opinii, diferite perspective privitor la aceste 2 persoane care sunt acum în privațiune.
So, according to these opinions that we have collected, it seems to us that it all started with tensions and personal conflicts between some members and the leadership in around 2014 and maybe already a bit earlier inside the Unification Church here. În baza acestor opinii pe care le-am primit noi, aparent totul a fost declanșat urmare a unor tensiuni și a unor conflicte personale care au început în cadrul Bisericii Unificării, deci de fapt era un conflict personal între unii membri ai bisericii și conducerea bisericii, aceste conflicte fiind inițiate în anul 2014, dar poate chiar mai devreme aparent. And so it went on brewing and boiling for some time, since 2014, without any peaceful solution in sight between the parties in conflict until the end of March of last year, when several people were excluded from the Unification Church. Toată chestia aceasta a fost ruzită și a fiert și s-a copt așa în interior, fără a fi găsită o soluție pașnică pentru soluționarea acestui conflict și s-a finalizat în ultima instanță cu excluderea câtorva persoane, câtorva membri a acestei Biserici Unificării în luna martie 2015. We are not here to say who was right, who was wrong in this dispute. We just try to understand what was the origin of a situation that led to the imprisonment of two people. Noi nu suntem aici pentru a da o notă sau pentru a spune cine are dreptate și cine nu are dreptate în această dispută. Suntem aici pentru a vedea care este originea situației care a condus până la urmă la privarea de libertate a două persoane. So after these members were excluded, four of them apparently, they reacted with a letter listing a number of accusations, very serious accusations, that we got a copy of. La momentul când aceste persoane au fost expulse, aparent 4 membri, ei au întocmit o scrisoare care conținea o listă de învinuiri, apropo, învinuiri foarte grave, foarte serioase, deci de care am aflat și noi, deci care au fost aduse la cunoștință. We met one of the excluded members and talked extensively with him, and he told us that that letter was just meant to put the leaders of the church under pressure and force them to take their criticisms about their management into consideration. Am vorbit destul de amplu, destul de îndelungat cu unul dintre membrii care a fost excluși și dumnealui ne-a relatat că de fapt scrisoarea aceasta avea scopul doar de a exercita presiune asupra conducerii bisericii, astfel încât conducerea să ia în considerație acea critică care a fost analizată la adresa sa. So in the passing time it appears that no settlement could be reached between the two parties, and the accusations of alleged criminal activities were made public and brought to the attention of the government anti-trafficking center. Aparent, până la urmă, nu am mai cunoscut nicio rezolvare acest conflict între cele două părți, astfel încât scrisoarea, până la urmă, a fost făcută publică și a fost adusă la cunoștința agențiilor guvernamentale și a Centrului Antitrafic, de combaterea traficului de persoane. So that's how we perceive the starting point of the problem of those two people that are now in prison. I will now give the floor to my colleague, Dr. Aaron Rhodes, from FOREF in Austria, who will now talk more in details about the judicial aspect of the case. Deci cam așa arată situația deocamdată. Aceasta este informația de context privitor la aceste persoane. Acum o să-i dau cuvântul domnului dr. Aaron Rhodes, care este președintele FOREF, deci Forului pentru Libertatea Religioasă din Europa. Dumnezeu să acopere acum mai detaliat partea judiciară a acestui aspect. Thank you, Willie, and thank you for coming to the press conference. Mulțumim lui Willie și dumneavoastră pentru faptul că ați venit la această conferință de presă. I'm a human rights activist. I've been working in human rights for it's over 20 years now. And I've also had some experience with human rights in Moldova, starting, I think, in the late 1990s. Eu sunt un activist în domeniul drepturilor omului și am fost implicat în acest domeniu mai bine de 20 de ani acum. Deci, în afară de aceasta, sunt
familiarizați, sunt cunoscut și cu unele aspecte care țin de drepturile omului în Moldova. Am fost implicat în această activitate, deci anume cu Moldova, încă de la finele anilor 90. And when I think back on all of the human rights cases which I've been engaged with, I think this is one of the strangest and most absurd cases I've ever seen. Acum, dacă reflectez în retrospectivă asupra cazurilor de călcare a drepturilor omului din Moldova pe care le cunosc eu deocamdată, cred că cazul despre care discutăm acum este unul dintre cele mai bizare, mai strane și mai absurde pe care le-am văzut vreodată. This is essentially, as Willie explained, the result of a civil dispute, which has become a criminal case, and has resulted in arrests and detentions which, in my opinion, are essentially arbitrary. Acest caz, de fapt, așa cum a explicat și domnul Willie Fotrei, esențial a început de la o dispută civilă care s-a soldat cu un dosar penal și care a condus la privarea de libertate, deci arestul și detenția a două persoane care, din punctul meu de vedere, este arbitrară. And that's why our conclusion in this matter is that these charges should be immediately dropped, and the two detained individuals should be immediately and unconditionally released. Din acest motiv, opinia noastră este că toate aceste acuzații trebuie să fie în mod, deci, imediat, să fie retrase și aceste două persoane care se află actualmente în detenție preventivă trebuie să fie eliberate imediat și necondiționat. If you take the time to look at the allegation that has been made by the prosecutors, you find that this is a deeply flawed document. Dacă dumneavoastră o să găsiți timp să aruncați o privire la aceste pretinse acuzații care sunt înaintate de procuror, dumneavoastră vă veți convinge că toate aceste acuzații sunt profund defectuoase. The foundation of the charges seems to be that the Unification Church in Moldova was established as an organized criminal group. Deci baza acuzațiilor sau, eu știu, temelia acuzațiilor vin din asumțiunea că de fapt Biserica Unificării, care a fost stabilită în Republica Moldova, a fost inițial creată ca și grup criminal organizat. Which is false. Ce este incorect, fals. One of the defendants, Oleg Savenkov, is a Ukrainian citizen who entered Moldova only in 2014. Unul dintre inculpați, și anume Oleg Savenkov, este cetățean al Ucrainei și a venit în Republica Moldova doar în anul 2014. So how can he be charged with organizing a group that was organized years before? Cum poate să fie astfel acuzat el de faptul că a organizat un grup care, de fapt, dacă și-a fost organizat, a fost organizat cu ani buni înainte de venirea lui? The other defendant had nothing to do with the leadership of the church. Și al doilea inculpat nu are nicio treabă cu conducerea bisericii. But the people that founded the Moldovan Unification Church have not been charged with anything. În timp ce persoanele care de fapt chiar au fondat Biserica Unificării în Moldova nu au fost acuzate de nimic. Let me talk a little bit about this issue of fundraising by the Unification Church. Acum, dacă îmi dați voie, să vă povestesc un pic despre acest aspect care ține de colectarea de fonduri, fundraising-ul, din partea Bisericii Unificării. All religious organizations raise funds. Toate organizațiile religioase colectează fonduri. I think, don't they? Can you think of a religious organization that does not raise funds? I mean, Willie Fotrei knows everything about religious organizations. Bine, am solicitat și opinia expertului, domnul Willie Fotrei, și dumnealui a confirmat că, într-adevăr, absolut toate religiile, toate instituțiile religioase colectează fonduri și dumnealui chiar cunoaște totul despre religii. And also civil organizations. All civil organizations raise funds. Și același lucru fac și organizațiile. They don't get them from the state, they get them from other citizens. Organizațiile civile, de asemenea, nu primesc bani, nu primesc fondurile din partea statului, le colectează din partea unor cetățeni. And these religious organizations have different ways of raising funds. Organizațiile religioase au diferite moduri de colectare a fondurilor.
Some of them may seem strange. Some of them may not seem strange, but that's what they do. Unele moduri de colectare pot să pară bizare, altele pot să pară mai puțin strane, însă oricum, acest lucru îl fac toți. And in international human rights law, this is considered a manifestation of religious belief. Acum, în dreptul internațional, care ține de drepturile omului, în domeniul drepturilor omului, acest lucru, deci colectarea de fonduri, se consideră ca și manifestare a unei credințe religioase. The United Nations Human Rights Committee has ruled that raising funds is part of legitimate religious activity. Comitetul Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului a luat o decizie prin care a declarat că colectarea de fonduri este parte a activităților religioase legitime. You can be sure that if this case goes up the ladder to the European Court, goes up the ladder to the UN Human Rights Committee, it's going to be knocked down on that basis. Puteți să mă credeți că în cazul în care aceste dosare o să ajungă la Curtea Europeană și o să urce mai departe pe scară, de exemplu, la Comitetul Națiunilor Unite, doar pe această bază o să fie anulat. Okay, now the next thing I wanted to mention was about anti-trafficking legislation. Încă un aspect pe care vreau să-l menționez ține de legislația antitrafic a Republicii Moldova. Moldova has received a lot of foreign assistance to try to solve the problem of trafficking in Moldova. Moldova a beneficiat de foarte multă asistență pentru a încerca să soluționeze problema cu traficul din țară. The purpose of this anti-traffic legislation was not meant to be to instrumentalize against peaceful religious organizations. Scopul acestei legi antitrafic din Republica Moldova, deci această lege nu a fost menită să fie instrumentalizată pentru a fi instrumentalizată sau utilizată împotriva unor religii pașnice. And we believe that, and as our press release states, it will be a travesty of justice if the law is misused for private reasons, and it will threaten the freedom of religion in Moldova and Europe. Și în comunicatul nostru de presă nu am menționat acest lucru și chiar credem cu tot din adinsul că în cazul în care acest lucru se va produce, de fapt ar fi o batjocură, ar fi o mimare a justiției, deci în cazul în care aceste dosare vor fi continuate și va prezenta de asemenea acest lucru și o amenințare pentru libertatea religiei în Republica Moldova, dar și în Europa. I want to conclude by just in telling you what we intend to do about this case in the future. Vreau să concluzionez prin a vă comunica ce intenționăm să facem noi privind acestor cazuri pe viitor. We are going to go to the wall with this case. We are not going to give up this case until these people are released. Noi nu vom renunța la aceste cazuri și vom merge absolut până la sfârșit, până la momentul când aceste două persoane vor fi puse în libertate. We are just getting started. Doar am început acum activitatea. We're going to take the case to the United Nations. Noi planificăm să ducem acest dosar în atenția Națiunilor Unite. We're going to take the case to the Council of Europe. În Consiliul Europei. We're going to take the case to the European Union. Vom ajunge cu acest dosar în Uniunea Europeană. And we're going to take the case to the Organization for Security and Cooperation in Europe. Și în Organizația pentru Securitate și Cooperare din Europa OSCE. We're going to go to the national governments that have relations with Moldova. De asemenea, ne vom adresa la guvernele naționale care au legătură cu Republica Moldova. Because we deeply believe that the conviction of these two individuals would be very harmful, not only to them, to their families, and to the Unification Church, but to all other religious movements and to the image of Moldova. Din motiv că noi suntem ferm convinși că condamnarea acestor două persoane va prezenta un mare detriment, nu doar pentru persoanele care se află acum în privațiune de libertate, pentru familiile lor și pentru Biserica Unificării, dar generalmente vorbim pentru mișcările religioase, dar și pentru imaginea Republicii Moldova. Thank you. Yeah, I think that we discussed that it should not be a criminal case, but a civil case. That the way it should be dealt with by the authorities here. Și cred că am discutat acest aspect, că de fapt acest caz ar trebui să fie soluționat pe latura civilă, ca și
este ca și o dispută civilă și nu ca și un dosar penal de către autorități. Okay, are there, oh, maybe we could give the floor to one of the wives of those prisoners to tell us what is their situation in detention. Yes, Poate, you can sit here. în acest moment îi Yes. transmite cuvântul soției uneia dintre deținuții, care poate să ne povestească acum care este situația actualmente. What are the latest news about your husband and about Oleg? Dacă sunt noutăți de câteva ore, da, mai recente, privitor la soțul ei și a domnului Oleg Savenkov. Bună ziua tuturor, eu mă numesc Olga Calestru, sunt soția lui Mihai Calestru. Vreau să zic că la moment atât soțul meu cât și Oleg Savenkov se află în detenție. Pe 29 decembrie anului trecut, decizia judecății a permis arestul la domiciliu ca peste 11 zile Curtea de Apel să decidă ca ei să fie închiși din nou. Ca să prezint puțin despre soțul meu. Deci, după cum s-a spus, deși este un membru dedicat al Bisericii Unificării, nu a fost niciodată liderul acestei biserici, dar a fost o persoană activă în sfera ONG-urilor. Și, de fapt, îl cunosc sute de profesori și mii de elevi din întreaga țară. Tot ceea ce a făcut a fost bazat pe credința lui, pentru că a făcut lucrurile voluntar. Și beneficiarii organizațiilor în care el a lucrat pot să confirme acest lucru. Deci sunt sute și mii de elevi și profesori inspirați de cartea Eu și Universul meu, în baza căreia s-a lucrat. ONG-urile cu care a cooperat soțul meu, unele dintre ele au și statut consultativ la Uniunea Europeană, deci la Organizația Națiunilor Unite. Și la momentul dat, ceea ce îi se incriminează, de fapt, este opusul la ceea ce prezintă el. El, deși a putut să lucreze pentru sine, să se autorealizeze, are și intelect și studii pentru aceasta, a lucrat voluntar pentru a servi societatea în Moldova. El nu are în posesia sa bunuri, nu are nici măcar apartament care să-i aparțină. Deci noi trăim modest ca și mulți membri ai Bisericii Unificării. Ceea ce a făcut el a fost bazat pe dorința lui sinceră să contribuie la promovarea valorilor morale și a valorilor familiei aici în Moldova. Deci, ceea ce a fost prezentat în presă este o denigrare intenționată a imaginii lui și a numului lui și noi, de fapt, familia noastră a avut de suferit mult în urma acestor învinuiri. Și eu m-am pomenit în situația în care eu nu știam cum să privesc în ochii vecinilor. Eu nu știam ce să zic la grădiniță. Toată lumea m-a întrebat ce se întâmplă. Mă sunau la telefon și mă întrebau cine a comandat aceste emisiuni. Deci, puteți să vă dați seama în ce situație suntem și noi și familia lui Oleg Savenkov. Asta este ceea ce pot spune la moment. Dar cum explicați dumneavoastră că nu liderii au fost reținuți, dar membri ai bisericii care fiind aduse învinuiri atât de grave? Deci, unul din persoanele deținute a avut poziție de lider în biserică, dar, după cum s-a menționat, el a venit în țară abia în 2014. Deci, învinuirea principală este că biserica din start a fost inițiată ca un grup criminal organizat, deci începând din 2001. Soțul meu, deci eu explic acest lucru prin faptul că el a fost activ, el este cunoscut în societatea civilă. El a avut o poziție activă și în biserică, deși nu a fost lider. Și se lovește în el pentru că el are imagine în Moldova. Și eu presupun că este o intenție, deci este un interes de a închide biserica și, de fapt,
organizațiile care au aceiași fondatori, ONG-urile care nu sunt religioase, dar care au aceiași fondatori ca și biserici. De aceea se lovește în acel care a fost cel mai activ și cunoscut în societate. What are his detention conditions? Care sunt condițiile de detenție ale domnului Libertate? Deci, în perioada când a fost acasă, acum când a fost eliberat în arest la domiciliu, a putut să-mi povestească. Deci, eu nici nu mă așteptam la condiții bune, dar am fost îngrozită de condițiile în care sunt ei deținuți. Deci sunt niște pereți închisorii negre cu mucegai. Dacă nu li se transmite mâncare din partea rudelor, ei sunt supuși, deci să îndure foame, literalmente. Și de aceea puteți să vedeți rânduri la ușile închisorii în fiecare zi, oameni care transmit de peste 20 de kilograme de mâncare pentru toată celula, pentru că fără de asta condițiile sunt absolut mizerabile. O perioadă de timp s-a aflat într-o celulă unde se fuma 24 din 24 și nu era fereastră, deci ventilare nu există. Și pentru că nu este fumător, deci s-a simțit foarte rău. Mi-a povestit la fel că cineva dintre deținuți a solicitat ajutorul medical și nu i s-a acordat acest ajutor. Deci a trebuit să insiste de mai multe ori. Asta este situația în Moldova. Penitenciarul 13. Am o întrebare despre experții din Europa. Probabil sunt la curent că în Republica Moldova a mai existat un proces împotriva Bisericii Unificării care a fost casat. Și cei care pretind că sunt victime, fiindcă nu pot să afirm că nu sunt destul de informată, deci spun că tocmai drepturile lor au fost lezate, fiindcă instanța de judecată nu a luat în seamă toate învinuirile și plângerile aduse, precum că au fost manipulați și au trebuit să dea toți banii câștigați din familie, precum că ar fi existat și niște duoluri și așa mai departe. Deci cum reacționează experții la asta? Și de ce apar atâtea discuții în jurul acestei biserici, de ce această biserică a fost interzisă în alte state? A question to the experts. You might be aware that there was another criminal case initiated earlier against the Unification Church, and this case was finally cancelled. So now the alleged victims in that previous case, I cannot state the victims indeed since I do not have sufficient information to state that. So the alleged victims alleged that they were manipulated, they were forced to donate, to give all the monies, even their own money of the family, to donate them to the leaders of the church. They also alleged some rape cases. So now my question is, how come there are so many rumors and so many cases and noise against the Unification Church here in the Republic of Moldova, especially taking into account that this church had been prohibited in some other states? Yeah, I will start answering. We know by experience, including in our countries, Belgium, France, Germany, Austria, and so on, that new religious movements are perceived as disturbing movements. Noi cunoaștem din propria experiență a țărilor noastre de origine, cum ar fi Belgia, Franța, Germania, Austria, că mișcările noi religioase de obicei sunt concepute ca și niște mișcări deranjante. The case, for example, with Jehovah's Witnesses, Hare Krishna, and others, but those cases have never been transformed into first criminal cases, and there has never been evidence of manipulation, and also cases of rape that you mentioned here as well, not only concerning those movements that I mentioned, but also all other movements. And I would say in the countries that I mentioned, including Spain, Italy, and so on, there has not been such accusations against the leaders of the Unification Church. Pot să vă spun că acest lucru se referă, de exemplu, la așa mișcări care apăruseră de atunci, care erau noi, cum ar fi, de exemplu, martorii lui Jehova, Hare Krishna și alte mișcări. Deci existau întotdeauna așa fel
de acuzații care țineau, de exemplu, de manipulări și așa mai departe, însă aceste cazuri niciodată nu s-au soldat, în primul rând, cu dosare penale, în al doilea rând, niciodată nu au existat probe care ar fi confirmat aceste acuzații care se aduceau, pretinsele manipulări sau pretinsele cazuri de viol, așa cum ați menționat dumneavoastră, nici în Spania, nici în Italia, și vorbim acum nu despre aceste mișcări pe care le menționat, dar practic toate mișcările religioase care erau. Such accusations usually come from the dominating and historical churches that feel challenged by those new religious movements that proselytize and make new members from their own flock. Așa fel de acuzații de obicei vin din partea religiilor tradiționale, dominante, care se simt cumva sfidate de apariția acestor noi mișcări, care ar putea cumva să le aducă un detriment, adică recrutând sau atragând noi membri din foștii membri care au aparținut la religiile acestea tradiționale. And such accusations are taken over by the media because they can sell it very easily, and it is attractive stories, although they are usually unfounded, but there are also cases where some leaders of religious movements, but also traditional ones like the Catholic Church, where many priests were accused of pedophilia, for example. De obicei, aceste cazuri sunt foarte ușor preluate de mass media și răspândite, din motiv că așa fel de istorii pot fi ușor vândute publicului și de obicei sunt niște povești foarte atractive, însă până la urmă se dovedește că în mare parte aceste acuzații sunt nefondate. Cu toate că totuși există dosare și nu neapărat pe liderii acestor mișcări religioase, dar chiar pe liderii unor biserici tradiționale sau religii tradiționale, cum ar fi, de exemplu, liderii catolici. Dumneavoastră cunoașteți că au fost niște preoți care au fost acuzați de pedofilie. There have been attempts to make of so-called mental manipulation a criminal offense, but that it has never been able to transform that concept into a law. Au fost anumite încercări pentru a transforma aceste manipulări, deci într-un fel de dosare penale, însă niciodată nu s-a obținut succesul în a aduce o lege, deci care să ia forma legii. There has been a law on the abuse of weakness in France and also in Belgium, but in 95% of the cases, those that were prosecuted on that basis were politicians, were notaries who had abused the weakness of older people to get their money even before they died. Deci s-au făcut încercări de a criminaliza manipularea și până la urmă n-au luat forma legii. Cu toate acestea, de exemplu în Franța, în Belgia, au existat așa numita lege privind abuzul slăbiciunii și deci au fost și mai multe dosare deschise în baza acestei legi, însă 95% din dosarele care au fost inițiate în baza legii privind manipularea slăbiciunii, abuzul slăbiciunii, au fost legi împotriva politicienilor, împotriva notarilor care într-adevăr au făcut uz cumva de postura. Even President Sarkozy in France was seriously accused of abuse of weakness with a very old and rich woman that had been supposed to be manipulated to finance his political campaign, but Sarkozy is still free. He's not in prison. Fostul președinte al Franței, Nicolas Sarkozy, unor acuzații foarte serioase, foarte grave, precum că ar fi făcut uz, ar fi abuzat slăbiciunea și era vorba de o femeie în etate, foarte bogată, pe care el ar fi constrâns-o să-i finanțeze campania lui electorală, însă, din câte cunoașteți, Nicolas Sarkozy este în libertate și astăzi. If I understand correctly, the case that has just been mentioned had been dropped and nobody had been accused for lack of evidence. Din câte am înțeles eu, ceea ce a menționat doamna Ludmila Barbă, deci acel dosar precedent, a fost până la urmă anulat și nimeni nu a fost acuzat sau condamnat din motiv de lipsă de probe. Unification Church. De fapt, acest dosar despre care vorbiți dumneavoastră, prima dată a avut despre el, deci nu a fost niciodată intentat un dosar penal. Și mai ales despre viol, la fel. Deci, eu consider aceasta o provocare și nu am auzit niciodată despre așa caz. Așa venit la adresa bisericii, în fiecare Moldova. I just wanted to make a short remark also, and that is that in its following what Mr. Fortrey said, that if you look around the vast array of religious organizations around the world, you find many allegations of problems with money and problems with sex.
And it's not limited to new religions. It's also with the Catholic Church. It's with the evangelical churches. It's with the Jewish synagogues. You find also such problems. And very often people give money and then they feel that they have, they regret giving such money, and so on and so forth. And another thing I want to mention is that as human rights groups, one of our basic principles is that we insist on everybody following the law. So we are not interested in exonerating anyone who has broken the law. And we follow the laws, and we expect those whom we defend to follow the law. Dacă îmi dați voie să adaug și eu ceva la ceea ce menționa domnul Willy Potreb. Dacă aruncați o privire la spectrul religiilor care există, deci toate religiile care există actualmente pe glob, deci din timp în timp, există așa fel de acuzații și aceste acuzații de obicei se rezumă la două aspecte, banii și sex, relații sexuale. Acest lucru nu se limitează doar la mișcările religioase sau la mișcările mai noi, dar de asemenea aduc atingere și unor biserici sau religii tradiționale, cum ar fi, de exemplu, Biserica Catolică, religia evanghelistă. Același lucru se referă chiar la sinagogile evreiești. Deci, de obicei, chestiile acestea sunt cumva inițiate de persoanele care au donat bani, au oferit bani, după care probabil regretă că au făcut acest lucru. Deci, da, într-adevăr, așa fel de acuzații apar permanent. Și încă un aspect de altă natură. Noi insistăm ca toată lumea să respecte legea care există într-o țară. Noi nu intenționăm cumva să-i exonerăm sau să-i eliberăm de responsabilitate pe cei care au încălcat legea. Însă noi, înșine, în activitatea noastră, noi ne ținem de lege și insistăm ca toată lumea, chiar cei pe care îi apărăm noi, să respecte legea. When there are complaints and accusations, it's normal that the judiciary keeps an eye on what is voiced in the public space or in private conversations. But of course, we expect that such accusations are correctly interpreted and qualified by the judiciary, and that there is a fair treatment of the accusations. Este firesc ca sistemul judiciar să țină în vizor, cum zicem noi, să fie cu ochiul pe aceste acuzații, pe aceste presupuneri care sunt sonorizate, fie că în domeniul privat, fie că apar chiar la nivel de autorități de stat. Însă noi ne așteptăm că toate aceste acuzații să fie interpretate și calificate de o manieră corectă de către sistemul judiciar și în afară de aceasta să fie tratate de o manieră justă.